tare! Basketul românesc are potențial și viitorul poate să fie bun. Mă bucur că sunteți prezenți la Cluj, în această capitală a basketului, pentru 2 zile și vă promitem a fi un spectacol pe cinste. Bine ați venit la Cluj, la basket la Cluj. A fost un moment deosebit, a fost o mare plăcere să particip în această seară. Pentru prima dată au participat parte din legendele basketului românesc. Este un lucru extraordinar și trebuie continuat. E o experiență pe care am văzut-o în alte țări și care trebuie făcută și în România. Este important. Costel Cernat. 1000 de lei, domnul Sorică Bănescu, 2500, domnul Virgil Stănescu. Și tricoul lui Costel Cernat este adjudecat de Virgil Stănescu. Rămâne în vitrina Stele Confecțiune. Doamnelor și domnilor, este maieul de la echipa Steaua al domnului Titu Starău. Licitația începe de asemenea de la 100 de lei, 500 de lei din partea lui Smiley, 600 de lei domnul Barna, 700 de la Andrei, 800 domnul Barna, 1000 s-a strigat un pic la Smiley, aici 1000, domnul Bojiță 1100, am înțeles? 1200, Smiley, 1200 de 2 ori și prietenul basketului românesc, Smiley, exact judecă Mareul lui Titu Starău, cu grafica din acei ani. Domnule Starău, dacă sunteți de acord să oferiți și un autograf. M-am întâlnit cu posesorul original al acestui tricou în lift când coboram și am zis că nu pot să ratez ocazia. Este un tip super simpatic și plus că este pentru și am zis că banii se duc unde trebuie. Maieul lui Sandu Vineran. 100 de lei, domnul Virgil Căuțașu. Domnul Stănescu, 200. 400, domnul Căplărescu. 800, domnul Cristescu. 900, domnul Nica. 5.000 pentru tricoul lui Sandu Vineranu, Mircea Cristescu. 10.000! 10.000 de lei pentru maioul lui Sandu Vineranu. 20.000 președintele Băncii Transilvania, achiziționat, adjudecat, felicitări! Domnule Vineranu! Cred că este pentru prima dată când se întâmplă așa ceva, la acest nivel. O surpriză deosebită, chiar am rămas cu gura căscată. Aplauze pentru vizii, imile, doamnelor și domnilor! Cel mai experimentat basketbalist prezent aici în această seară și licitația începe de asemenea 400 de lei, domnul Costescu, odată și ca să te încălzești, Nicolae, ai câștigat acest maieu. Domnule Vizi. Întâlnirea asta și evenimentul care ați organizat aici trece peste tot.
și chiar am rămas încântat. N-am mai apucat așa ceva și mă emoționează foarte, foarte, foarte mult. Un eveniment frumos, un eveniment atractiv în care toată lumea să se bucure de basket. Mai e și cu basket la Cluj. Aveți basket în sânge, a? Avem și sărbători. Da-na-na-na! Tricouri pentru antrenament. Aici e ok? Peste tot lichid.
la Cătălin Baciu. Și asta e de la Silva. Da. De la cine? Silva. Silva, capitanul de nota 1. Avem și niște tatuaje temporare. Da? Important este să fie vizibil, să fie show. Basket la Cluj. Big show. Big show. Ești în direct? Această ediție a spectacolului Stelelor din basketul românesc este gândită ca un omagiu celui care se numește Horia Demian și celui care a dat și numele acestei sări comemorări. Sportiv care au jucat la un spirit care m-a format de-a lungul vieții, care m-a făcut să devin ceea ce sunt astăzi și mult din acest spirit se trage de la Horia Demian. I want to play everybody to feel good, feel comfortable and to win the game. Who is the captain? Silva. 1, 2, 3, North! All-Star Game 2014 este nici mai mult, nici mai puțin decât basket a la Cluj.
Doamnelor, domnilor, dragilor care sunteți pe aici, vreau să mă duc acasă îmbrăcat așa. Că poate se reîndrăgostește nevastă mea de mine când mă vede costumul ăsta, în trainingul ăsta. Dacă mă împrumuți training-ul, îți promit că la toate televiziunile din București mă duc îmbrăcat așa. Și spun că sunt al tău. Da, jur să mor eu dacă mă mări. Sunteți aici, în capitala basketului din România, Cluj-Napoca. Eu sunt Florin din Cluj. Să vă dea Dumnezeu noroc și veniți să vă pup, cum n-am pupat decât pe nici nu mi-am duc aminte de ce. Avem în seara asta basket la Cluj!
sunt personal, mulțumim! Și acum se vede o piesă din la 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 la. Hai tata! Bine! Ah, damn. Basket à la Cluj. All-Star Sud 135, All-Star Nord 124 în All-Star Game 2014. Și să faceți puțină gălăgie pentru All-Star Game 2014 Cluj-Napoca! La câștigătorul Așadar, premiat de către președintele Federației Române de Basket, domnul Horia Păun, cel mai complet jucător de la All-Star Game 2014, MVP, Luis David Junior! Mulțumim Cluj-Napoca! Mulțumim România! Mulțumim sportivi, antrenori, spectatori, arbitri, iubitori de basket! Pot spune că sunt doar un om, că povestea mea ca toate celelalte m-am născut, trăiesc și o să mor, și voi fi judecat după fapte, dar sigur am drumul meu. Nu am niciun semn de întrebare, câteodată e greu să fiu eu, dar nu vreau să fiu un oarecare. Vreau să cânt, să visez și să râd, să nu uit să mă joc câteodată. Și atunci când în lume voi pleca, să nu uit să mă întorc acasă. Vreau să cânt, să visez și să râd, să nu uit să mă joc
Vreau să rămân copil, vreau să mă bucur de viață, că nu se știe când mai vin. Vreau să beau cât se cuvine, să stau cu cine vine, să-mi iubesc prietenii așa cum mă iubesc pe mine. Vreau să gust din plăcere, să trec peste durere, știi că viața oferă doar celui care cere. Și-mi vine câteodată să plec, să las toată de tot. Dar atunci îmi amintesc că în viață nu există lucruri. Vreau să cânt, să visez și să râd, să nu uit să mă joc câteodată. Și atunci când în lume voi pleca, să nu uit să mă întorc acasă. Vreau să cânt, să visez și să râd, să nu uit să mă joc câteodată. Și atunci când în lume voi pleca, să nu uit să mă întorc acasă. Și-mi vine câteodată să plec, să răzbată de tot. Dar atunci îmi amintesc că în viață nu există, nu pot. Vreau să cânt, să visez și să râd, să nu uit să mă joc